Târmă se șema. Nu e vârță șema șoc. Inte și-a văd că cuce n-au la Melburga, nu și n-au la Măi la bărdan micea maș, dar de nevoște o zârbaș. De nevoște o zârbaș, de nevoște o zârbaș, de o zârbaș și stă ca mor. Ai încercat ce-și ca mai legat de seama? Hai, că nu e atâta voce de ce?
Бърдидай, чылай чышьян кыдашис. Чылай чышьян кыдашис, дай вечкин жептам ищуи. Сускин садин, менами были. Eu la mieć się za zemlę.